câți bani credeți dumneavoastră că veți aduce în județul Giurgiu din programul acesta? Și dacă mi-ați spune că de răspunsul ăsta depinde câștigarea mandatului, tot n-aș avansa o sumă, pentru că mi se Atunci pare cât incorect. sperați? Cât voi putea de mulți? Am înțeles. Pot să prezint un răspuns cumva... Haideți să mă întreb altceva. De cât ar avea nevoie Giurgiu într-un scenariu rezonabil, decent? Nu avem termen de comparație ca să avansăm niște sume exacte. Dacă vorbim de ce s-a întâmplat în ultimul mandat, că e mai apropiat, nu că a fost neapărat sub conducere PSD, s-au făcut lucruri bune doar în domeniul infrastructurii rutiere. Dar nu doar în acest mandat, cum spune domnul Mina. S-au reabilitat drumuri și între 2008 și 2012 s-au tras bani pentru 200 de kilometri cel puțin și între 2012-2016 și acum în acest mandat 2016-2020, în toate. Da? Dar pe infrastructură rutieră, acum a fost una dintre puținele preocupări ale conducerii PSD. Dacă vrem să aducem mulți bani, trebuie să ne gândim la toate domeniile. Sănătate, am spus, educație, chiar și zone de agrement și poate găsim și altele împreună, repet, inclusiv prin consultare publică. Am înțeles că tot ați adus vorba despre actuala conducere a Consiliului Județean Giurgiu. Majoritatea banilor sau exclusiv toți banii pe care a adus PSD Giurgiu prin domnul Bădălău în județul Giurgiu au fost drumurile. Foarte mulți bani în drumuri. Pot să spun că e o cifră record. Întrebarea este până acum. La fiecare mandat s-a înregistrat record comparativ cu trecut. Evident. Pot să vă întreb, aveți idee de ce doar în drumuri? Am citit articole în presă, am și niște informații care nu sunt verificate și ca atare, spre deosebire de alții, nu consider normal să le folosesc. Dar părerea mea certă este că a existat un interes strict personal între preocuparea pentru a aduce bani pe infrastructură rutieră și suma asta record alocată. Dumneavoastră sunteți modest. Pot eu să articulez și să spun că interesul ăsta personal ar putea să fie anumite firme din apropierea domnului Bădălău care se ocupă cu infrastructura rutieră? Dacă, așa cum este corect, credem că mai există încă destui ziariști onești în presa românească, adevărul e ăsta pe care l-ați rostit. România a obținut ieri 80 de miliarde de euro de la Uniunea Europeană. Din bani ăștia, 46,4 miliarde sunt bugetul multianual pe 2020-2027, iar restul de 33,5 miliarde euro fac parte din pachetul de relansare economică. Da. Iar din ăștia 33,5 miliarde, 16,8 miliarde de euro sunt granturi, adică nu se vor da înapoi, iar 16,7 miliarde de euro sunt împrumuturi. Concret, ce poate să facă România din banii ăștia și câți din banii aceștia vor putea fi aduși la Giurgiu, credeți dumneavoastră ca și președinte al Consiliului Județean Giurgiu? Mulțumesc de compliment. Deocamdată sper să fiu desemnat candidatul partidului. Mi-aș dori foarte mult să ajung președintele Consiliului Județean și principalul motiv pentru care m-am hotărât să revin în competiția pentru această funcție înaltă este tocmai certitudinea că vor veni foarte mulți bani europeni în acest exercițiu bugetar european 2021-2027. Va conta foarte mult, sunt obligat să subliniez, că următorul mandat vom avea categoric guvern liberal, cu o viziune, cu inclinație spre investiții în contextul discuției noastre și, deloc de neglijat, ultimul argument de listă, începe în același timp și un nou ciclu electoral, un nou mandat local, practic având la dispoziție acum timp suficient ca să gândești proiecte, să găsești consultanți, să găsești oameni în instituții ca să formeze echipe de proiect. Nu exclu nici consultări, pentru că, revenind la întrebare, dacă vrem să aducem mulți bani, trebuie să ne gândim la proiecte de anvergură. Nu mai folosesc cuvântul spectaculos, că nu-mi place unora și nu vreau nici eu să pare și din tipar. Dar asta este o regulă de 3 simplă. Vrem să aducem mulți bani, ne gândim la proiecte mari.
avem niște idei bune, necesare, care se adresează comunității, dar care presupun investiții mici, ne vom trezi la sfârșit cu o absorție nesemnificativă sau sub așteptări. O ultimă întrebare pe acest subiect. Astăzi, domnul președinte Klaus Iohannis a declarat că de aproape un an de zile lucrează împreună cu guvernul la un plan de dezvoltare al României. Banii fiind, din câte am înțeles, calculele bazându-se mult pe ceea ce urmează să primească România, care bani, trebuie să menționăm, nu sunt undeva într-un coș și ne așteaptă. Banii ăștia ne sunt alocați, depinde de proiectele pe care le avem. Și domnul președinte spunea că lucrează împreună cu guvernul de un an pentru a face un plan pentru România. Dumneavoastră sunteți la București în minister, mai sunt doi liberali care sunt la minister. Aveți idee planul ăsta despre care vorbește domnul președinte, dacă include și Giurgiu? Categoric, cel puțin legat de culoarele de transport și maritim Dunărea, există un proiect pregătitor acum pentru ce înseamnă dragarea canalului navigabil. Proiect de care se vorbește de vreo 10 ani, știu numai eu, dar care nu s-a realizat până acum. Evident că nu putem să excludem culoarul feroviar care include Giurgiu și podul peste Argeș, care este prăbușit din 2006. Da? Infrastructura rutieră, există un proiect pentru a doua centură ocolitoare a Bucureștiului și evident un segment din această centură este pe teritoriul administrativ al județului Giurgiu. Vorbim de o componentă importantă a acestui program, reprezintă reabilitarea, construcția spitalelor. Noi avem un spital județean destul de recent ca și an de construcție, dar care n-a fost reabilitat niciodată de la construire și care are nevoie de lucrări de profunzime. Pentru că vorbim și de circuite, dar vorbim de faptul că trebuie reabilitate toate spațiile, curățați pereții, pentru că e de notorietate că inclusiv în zidărie se ascund virus, bacterii și alte asemenea chestiuni periculoase pentru sănătatea omului. Vorbim de modernizare, vorbim de cazarmament, vorbim de altă aparatură. Putem vorbi și de spații de locuit pentru medici, putem vorbi de multe. Sănătatea e pe primul loc în opțiunile cetățenilor și evident că trebuie să fie și în preocupările noastre. Haideți să vorbim un pic și despre ceea ce s-a întâmplat recent în politica românească, mai precis plecarea domnului Măroiu la PSD Giurgiu. Domnul Bădălău a declarat în mai multe rânduri că foarte mulți, de fapt toată organizația municipală a PNL Giurgiu a trecut la PSD. Cât adevăr este această afirmație? Nu v-am întrebat, dar vreau să dau un examen pentru o corigență pe care o am la dumneavoastră. N-am știut acronimul Programul Operațional Asistență Tehnică. Corect. Revenind la întrebări, câți bani putem aduce și ce ar trebui să facem? Recent, guvernul Orban, prin Ministerul Fondurilor, a alocat 200 de milioane de euro pentru pregătiri de proiecte pe acest program de care spuneam. Ce înseamnă? S-au gândit cei de la guvern că dacă vrei să faci pe exercițiul bugetar, din bani ăștia mulți, niște proiecte mari, trebuie să începi să faci studiul de fezabilitate, documentație cu un an înainte. Acum, fiind pe sfârșit de exercițiu anterior, multe unități administrative teritoriale, inclusiv județe, n-au bani. Și atunci vă dăm noi 200 de milioane, pentru că la un proiect mare și studiul de fezabilitate costă 1.200.000 de euro și o sumă mare, poate și pentru un Consiliu Județean. Deci vă dăm 200 de milioane de euro împărțiți între municipii reședință de județ și Consiliul Județene din țara asta, ca să faceți de acum proiecte, să le aveți în raft, când o veni sesiunea, doar le luați, le depuneți și luați 10 de milioane de euro sau de cât vreți să faceți proiect. Eu sunt curios ce proiecte și-a ales Consiliul Județean. Pentru că dacă mă întrebați pe mine, în asistența asta tehnică, figurau niște teme interesante, inclusiv pe lângă regenerarea urbană, mobilitate urbană, infrastructură, iarăși inclusiv centură ocolitoare, dar mergeau și tabere de copii, centre de copii și zone de agrement și multe asemenea. Dacă mă întrebați pe mine, aș fi făcut un proiect foarte frumos, pe 10 hectare, într-o comună apropiată de Giurgiu sau într-o comună cu un peisaj cât de cât plăcut și aș fi amenajat o tabără pentru copii. Un proiect de 50 de milioane de euro. Și atunci contabilizam, atunci când la sfârșitul mandatului viitor făceați dumneavoastră socoteala cu Pixul, dacă putem să facem mai puțin de 1 miliard de euro sau peste 1 miliard de euro grație unor proiecte mari.
Ați fi făcut acest proiect chiar dacă eventualul și imaginarul dumneavoastră, prieten, domnul Cușa, n-ar fi avut o firmă de amenajat parcuri și tabere pentru copii? Nu are legătură, adică dacă întoarcem un pic în felul ăsta evoluția evenimentelor, ajungem să ne blocăm. Puțin mă interesează pe mine de oricine are firmă. Dar pentru copiii din județul Giurgiu, care nu votează acum pe 27, categoric spun că s-a făcut mult prea puțin și avem o datorie mare față de ei. Eu cu asta aș începe. Indiferent câți bani aș avea disponibil, primul proiect sau prima direcție în care aș crede că trebuie investiți ar fi în copii. Fie că vorbim de condiții pentru a învăța mai bine sau condiții pentru distracție, care e la fel de importantă în educarea unui copil. Deci aș face, dacă aș putea să-i dau o sugestie de lui Mina, eu știu că nu s-a încheiat încă inventarierea titlurilor de proiect. Poate are acum revenit din 200 milioane, poate are 2-3 milioane. Eu l-aș ruga frumos să gândească, să facă un proiect foarte mare, spectaculos, revin, că mi se pare potrivit, pentru copiii din județul Giurgiu. O zonă de agrement. Asta e o capcană sau ce? Nu. Păi E o propunere sinceră. Va mai apuca să îl și deruleze? Dar pot să promit că dacă nu va mai fi acolo, îl cheme la inaugurare. Pot să promit în fața dumneavoastră. Nu cred că nu poate să înțeleagă oricine că este o propunere sinceră și pe care o fac dezinteresat. Poate că rămâne domnul Mina și tot o să deruleze. Dar tema și domeniul în sine n-are cum să fie altfel decât prioritar. Am înțeles. Revenim la foarte bună precizare noastră. Revenim la declarație domnului Bădălău în ceea ce privește toată organizația municipală PNL care s-a transferat la PSD odată cu plecarea domnului Măroiu. Cât adevăr este? Domnul Bădălău nu e în măsură să emită niște adevăruri acceptate și de presă și de comunitate, pentru că e corigent la capitolul ăsta. Pe dânsul nici colegii de partid nu consideră o persoană foarte, foarte credibilă. Pe ce vă bazați? Pe declarațiile pe care le-au făcut de-a lungul timpului, cred că și domnul Bănicioiu și domnul Tudose, nu mai știu, am văzut. Nu, evident că din partea asta nu putem să avem cuvinte de laudă, pentru că avem totodată multe argumente. Dar revin, acum cu atât mai mult, suplimentar cumva, în tonurile astea de campanie, de pre-campanie electorală, fiecare spune ceea ce îi convine. Se distanțează uneori la un nivel aproape nesimțit de realitate. În cazul de față, organizația la care face dânsul referire a avut o ședință astăzi cu domnul președinte Dan Motreanu și au spus prezent la întâlnirea respectivă jumătate din cei care au compus organizația municipală Pâneri. Deci jumătate dintre ei au plecat? Vorbind stricto sensu, probabil undeva la jumătate dintre membrii organizației, componența biroului. Vom vedea în perioada următoare ce s-a întâmplat cu simpatizanții. Evident că nici noi, nici alții n-aveau cum nici să deranjeze, nici să inventarieze acum câteva mii de membri. Dar vorbim de biroul organizației municipale. Jumătate dintre ei au răspuns prezent la întâlnirea de astăzi. Cât înseamnă jumătate? Dați-ne undeva o cifră, dați-ne... Undeva la 50 ceva este numărul. 55 de membri. Da, celor care compuneau biroul municipal. Deci 25, din ce mi-au spus colegii, 25-26 de membri ai biroului au fost astăzi la întâlnire. Este chestiunea asta cu acești membri care au plecat, este o lovitură pe care PNL o suportă ușor sau nici măcar nu bagă în seamă? Nu mai vreau că nu bagă în seamă. Așa ca și principiul de lucru, n-ai cum să fii indiferent. Să rămâi indiferent că îți pleacă niște colegi. Cei mai mulți dintre ei de bună credință care au muncit în PNL convinși că vor contribui într-un final la dezvoltarea, la îmbunătățirea condițiilor de viață în acest oraș. Vina aparține domnului Moroiu, care a considerat că toate deciziile astea trebuie să fie luate doar de el și mai mult decât atât exploatate în nume personal. În sondajul la care face dânsul referire, a spus și Dan Motreanu și așa este, vă rog să mă credeți, au fost sondate 3 persoane. Șansa domnului Moroiu de a câștiga primăria era ultima și cea mai mică și efectiv de neluat în considerare. De aici au plecat discuțiile în contradictoriu pe un ton din ce în ce mai accentat, care s-au finalizat cu plecarea domniei sale. Tot domnul Bădălău a declarat de curând că în ceea ce privește afirmația dumneavoastră cum că ați luat cel puțin 20 de primari de la PSD la PNL sunt neadevărate. Acum, sunteți în fața mea și sunt obligat să vă întreb. Cine minte și cine spune adevărul? Păi putem să mai spunem fiecare ce credem de cuvință încă câteva zile, pentru că noi săptămâna viitoare vom definitiva lista.
Vom avea o ședință cu toți candidații, inclusiv cu președintele Dan Motreanu și e posibil să avem invitați și de la centru, rămâne să avem confirmarea zilor următoare. Până atunci, cum spunea, rămâne fiecare cu părerea lui, dar eu vă spun că avem cel puțin 20 de primari de la PSD, foști liberali cei mai mulți dintre ei sau oricum oameni care cred că dezvoltarea județului este legată indisolubil de o guvernare de dreapta, care și-au manifestat intenția de a reveni sau a veni la PNL pentru a forma o echipă foarte competitivă și care să aibă rezultate spectaculoase. M-ați ambiționat să folosesc des termenul ăsta în următorul mandat. Îți aduc o apă? Sau? Hai. Obiectivele mele sunt obiectivele filialei legate de rezultate. Vrem să câștigăm Consiliul Județean pentru că pentru a avea cursivitate și chiar și eficiență în derularea unor proiecte, nu e suficient să ai niște primari buni și o guvernare liberală. Dacă n-ai și această verigă intermediară cu Consiliul Județean, lucrurile se derulează cu greutate sau chiar se pot bloca. Adică nu e o chestie neapărat de ambiție pur politicianistă. Vrem să câștigăm tot ca să arătăm că suntem cei mai tari. Vrem să câștigăm primăria are 500 de județi pentru că se pot face mult mai multe lucruri importante, proiecte importante în Giurgiu decât s-au făcut până acum, nu că n-ar fi niște semnale. Consiliul Județean, cât mai multe primării, pentru că Giurgiu are totuși potențial și încă mai sunt multe categorii de investiții care se lasă așteptate în Giurgiu și ca atare, pe alegerile acestea locale din 27 septembrie, dacă vom avea rezultatele pe care le anticipăm, vom reuși după aceea să fim la înălțimea așteptărilor giurgiuvenilor. Nu va dura mai mult de 2 luni, cred, până vor veni parlamentarele. Iarăși este foarte important, pentru că în politică nu se oferă inclusiv fonduri doar pe baza unor solicitări și pe niște raporturi de proporționalitate, să spun așa. Nici măcar nu ține cineva cont, stricto sensu, că Giurgiu este unul dintre cel mai sărace județe din țară după vreo 7 ani de guvernare PSD și că ar merita, deși ar merita sume foarte mari să ajungă la un nivel măcar spre medie. Trebuie să ceri și încă să ai și forță să ceri și argumente și să poți să și impui niște solicitări de genul ăsta. Ori un număr mare de parlamentari liberali ar fi evident mult mai convingător decât o voce singulară. Deci tot într-o asemenea logică vrem să luăm cel puțin 4 parlamentari dintre cei 6 pe care îi pune la bătaie județul Giurgiu pentru alegerile parlamentare de la sfârșitul anului. Toate se leagă și, repet, aș gândi doar în această notă a unei eficiențe în ceea ce ne angajăm după aceea să realizăm în județul Giurgiu. A doua parte a întrebării se referea la... Ce promiteți dumneavoastră că veți face în momentul în care veți ajunge președintele Consiliului Județean Giurgiu? Promit preocupare și sinceritate. De când am plecat eu din Consiliul Județean, nu știu să mai fi existat vreo audiență la nivelul conducerii instituției, din vari motive. Au fost alte probleme, n-a fost timp, nu știu. Mai are domnul Mina bodyguard la ușă? Eu știu că da. Okay. Eu garantat nu țineam acele audiențe ca să mi atrag niște persoane cu drept de vot. Oricum, timpul alocat era total disproporționat față de numărul de locuitori din județul Giurgiu. Dar ai un contact cu oameni care, spunând ceea ce cred ei și prezentând probleme ale lor, cu o minimă extrapolare, poți să-ți faci o idee despre cele mai sensibile probleme, despre ceea ce așteaptă oameni, despre ceea ce îi mulțumește. Și în atitudinea ta, care e foarte importantă, și în ceea ce privește modul și posibilitățile de realizare. Deci asta este o dovadă de sinceritate, după părerea mea, ca acest contact cu cetățeanul să nu se realizeze doar prin intermediul unei lentile și nu doar în campanie. Cea mai bună formă este aceea de a discuta față în față, o oră pe săptămână, mai mult, sincer, nu permite timpul. Dar așa cred eu că aș putea argumenta preocuparea. Domnul Beanu, 17 miliarde de euro nerambursabili. Luăm și noi măcar 1 miliard de euro pentru județul ăsta? Nu, repet, mi-ar fi simplu să fac niște promisiuni cu cifre impresionante, dar aș considera că nu sunt sincer și că trădesc niște așteptări. Preocuparea ar însemna și să îi pun la muncă așa cum știu că pot munci pe toți cei care sunt bine instruiți în instituția, în Consiliul Județean, să găsim și alte variante cu consultanți externi pentru categorii de proiecte care să gestionează mai bine în felul ăsta și sperăm să avem rezultate foarte mari. Nu știu dacă nu luați-o ca pe o
estimare cu care vreau să încurajez întâi angajații din Consiliul Județean. Eu cred că în mandatul următor putem atrage 1 miliard de euro în județul Giurgiu, dar, ca și data trecută când m-ați întrebat, o componentă foarte importantă aparține firmelor private care își fac treaba singuri. Consiliul Județean, în cel mai fericit caz, are datoria să nu încurce, că de ajutat nu prea are cum. Deși eu aș gândi o structură, și așa este un excedent de personal acolo, nu foarte numeroasă, dar bine informată, care să răspundă de toate programele de finanțare care vor apărea. În acești bani de care spuneați și fondul acela de granturi, dar și celălalt de împrumuturi, vor fi programele de diferite dimensiuni care se adresează fiecăruia unei anumite categorii de firme din mediul privat, unele foarte mici. Din ce am văzut, firmele cu un singur angajat, micro-întreprindere cu un singur angajat, vor putea primi granturi de 2000 de euro. Nu e foarte mult, dar pentru o firmă cu un singur angajat e un ajutor. Mergând până la 250.000 de euro micro-întreprinderile care au nevoie de investiții și după aceea cresc și alte fonduri ca și sumă pentru unele coduri CAE, nu pentru toate și în anumite condiții. Deci va fi, dacă vreți, o avalanșă și de programe, de modalități de a accesa bani. Și cine are informația are un avantaj. Aș pune câte un om la Consiliul Județean pentru că de mediul privat autohton nu s-a ocupat în adevăratul sensului foarte multă lume din cei care conduc și au condus județul Giurgiu. Deci aș pune câte un om să răspundă de câte un program și să aibă grijă să-l promoveze și să răspundă de... Un om din Consiliul Județean care să răspundă de firme. De fiecare din aceste programele. Și evident se adresează unei categorii de firme. Și să aibă toate informațiile ca să, dacă intră în contact cu el, să-l și ajute. Nu doar îi furnizează pe un stick sau pe mail o documentație și îl lasă să se descurce. Să-l ajute. Dacă îi găsești o firmă, strânge un portofoliu de firme de consultanță, dacă proiectele sunt mai complicate și trebuie scrise de cineva, îl ajutăm cu consultanță juridică de la noi, dacă e nevoie doar de completat 3 formulare pentru sumele astea mai mici, de la caz la caz. Deci aș desemna câțiva oameni să ajute mediul autohton, privat, da? Să se descurce în acest noian de informații cele mai multe utile, dar care îi pot ajuta să câștige timp. Și timpul în afaceri la fel de important ca și banii în sine. Excelent. Bun. Mult succes! M-ați mai întrebat odată de insuccese și sunt mai multe, dar mi-aduc aminte de câte unul când discutăm de subiecte importante. În mandatul 2008-2012 și singurul argument în favoarea mea ar fi că în 2009 a venit acea criză economică severă, n-am reușit să aduc mari investitori. Reușim să aduc o firmă care să realizeze un cadastru general și făcea aici sediu și se instala practic în județul Giurgiu, dar n-am reușit să închei contractul înainte să plec și s-a ales praf. Dar rezultatele au fost mult sub preocupări și sub așteptări. Da? Ar trebui, poate că am greșit atunci și aș vrea să mă gândesc foarte serios să tratez ca și prioritate oamenii ăștia de afaceri locale. Mici, ca și forță economică, ca și cont bancar, dar mulți. Și dacă ne gândim bine, ajutând cu asemenea informații, cu un sprijin nu foarte sofisticat, nu foarte complicat, elaborat, foarte mulți oameni de afaceri de aici, am putea câștiga mai mult decât așteptând la intrarea în oraș un investitor japonez care să vină cu nu știu ce valiză plină cu bani. Asta e o provocare, dar nu e o promisiune. E o provocare pe care mi-o fac mie însumi pentru ceea ce înseamnă atragerea de fonduri europene pentru mediul privat din județul Giurgiu. Excelent. Deci, ca să rezum, dumneavoastră... Nu ziceați excelent, că pe dumneavoastră nu v-am trecut în această categorie și nu o să beneficiați de vreun avantaj de pe urma preocupărilor mele. Ideea excelentă. Ca să sintetizăm, dumneavoastră vă propuneți în momentul în care veți ajunge, dacă veți ajunge președintele Consiliului Județean Giurgiu, să înființați un birou care să includă mai mulți specialiști pe fonduri europene, care ei la rândul lor să contacteze firmele din municipiu sau din județul Giurgiu care corespund la un moment dat pe un anumit program de finanțare. Fiecare angajat să răspundă de un program de finanțare și de o categorie de firme. Și la sfârșitul anului evaluezi câte firme ai găsit, câte au încercat să acceseze, câte au reușit. Ai un procent mulțumitor, continuă anul viitor. Ai un eșec la nivelul ăsta, încheiem conturile. Aveți idee pentru presă în program? Sau? E posibil să vă încadrați la unele programe, e de discutat și vis-a-vis de presă. Trebuie ajutată, dar ca și în alte domenii și câteva criterii de performanță ar fi la fel de binevenite.